În inima Europei de Est, într-un colț pitoresc al Moldovei, trăiește o comunitate cu o identitate încărcată de cultură și tradiție. Găgăuzii, o istorie nedescoperită care datează de peste 1000 de ani. Potrivit unei versiuni, găgăuzii ar fi descendenți ai popoarelor turcice care au venit din munții Altai în Balcani pe teritoriul contemporan al Bulgariei. Sunt vorbitori de limbă găgăuză, o limbă turcică. Unii istorici spun că găgăuzii, împreună cu alte popoare creștine din Balcani, au venit în Europa din stepele Asiei Centrale în secolul al VII-lea. В исторической науке есть 21 гипотеза, даже не теория, потому что считается, что теория это более развитая уже вот эти гипотезы и так далее о происхождении гагаузов. Я вас уверяю, что еще до сегодняшнего времени нету единого мнения по тому, кто такие гагаузы, откуда они. В средние века они принимают православие, будучи язычниками изначально. Изначально были язычниками племена. Потом принимают православие, и когда наступает османское нашествие, есть и религиозный гнет происходил, а сохранение произошло за счет фанатичной веры. Фанатизм был у гагаузов. Они были еще в качестве свойства характера, упрямства, упорства. И, кстати, гагауз, одна из версий этимологии самого этнонима, то, что это упрямые, упорные, которые отстаивают свою точку зрения. Între anii 1806-1812, când Bugeacul a trecut din stăpânirea otomană în cea rusească, turcii și tătarii musulmani au fost alungați, fiind înlocuiți de găgăuzi și bulgari, dar și alte popoare precum germani, elvețieni, albanezi. Din schițele etnografice aflăm că după 1812, găgăuzii au devenit proprietari de pământ, iar principala lor ocupație a fost agricultura și viticultura. Вставал вопрос перед Российской империей, чтобы заселить эту территорию с населением, которое будет в первую очередь христианским, потому что нагайцы были мусульманами. Гагаузы и болгары, как никто лучше подходили под критерии, которые Российская империя поставила, потому что они на тот момент уже 4,5 века находятся в составе Османской империи, испытывают на себе тяжелейшие репрессии, притеснения. Это религиозные, например. Pe teritoriul Bugeacului, găgăuzii au beneficiat de mai multe privilegii, datorită cărora au putut să facă agricultură, artizanat, să-și vândă producția pe întreg teritoriul al Imperiului Rus. Găgăuzii se ocupau activ de creșterea oilor. Totodată au obținut faima viticultorilor buni. Astăzi, vinul nu este o simplă băutură pentru găgăuzi, ci parte a culturii materiale și spirituale a găgăuzilor. Găgăuzii se ocupau de vinificație încă din perioada când locuiau pe teritoriul Dobrogei. Când s-au așezat cu traiul în Basarabia, și-au continuat îndeletnicirea, iar anumite tradiții au fost preluate de la populația locală. Cel mai des, găgăuzii plantau soiurile de struguri zaiber și kuderka. Alegerea a fost dictată de condițiile climatice din partea de sud a țării. Традиционно гагаузы производили 3 вида вина. Это аджи, шараб, называлось горькое вино, которое производилось с добавлением полыни. Оно использовалось в лечебных целях. Было вино, которое готовили хозяева для себя, и готовилось обрядовое вино, которое было качественное, которое производилось из сока первой выжимки. Vinul era păstrat în pivniță, un element tradițional al unei case găgăuze care se întâlnește și azi. De altfel, mai multe elemente ale locuinței găgăuze au fost păstrate până în zilele noastre. Если посмотреть даже в эту этимологию слова «еть», «дом», и в гагаузском языке «жениться», «евленме» идет от слова «дом».
то есть обзаводиться домом. Pe timpuri, construcția avea o formă dreptunghiulară cu o lățime de cel mult 4 metri, incluzând un element obligatoriu, terasa. La punerea temeliei casei era amenajată o masă pentru pâine. Casele erau construite cu ferestrele orientate spre sud sau est, iar în interiorul său, locuințele găgăuzilor aveau 2 camere, asemănătoare celor tradiționale moldovenești, casa mare și camera de locuit, iar la mijloc se afla hayat, coridorul, ceea ce din limba turcă înseamnă viață. В конце также 19-го, начале 20 века дома были вот такого вот типа, как у нас представлено на изображении. Комната служила спальней для всех, а в коридоре была расположена кухня. Дома старались украшать также и снаружи. Для того, чтобы его украсить, использовали вот такие вот деревянные узоры. Им занимался специально обученный мужчина. Încă de pe vremuri, covoarele găgăuze au avut un rol deosebit în fiecare gospodărie. Fiecare familie avea în casă un colț unde păstra zestrea și obiectele de preț. De obicei, pe cel mai mare perete era înșirat un covor ornamentat cu arborele genealogic. Фон ковра ткался в основном или черных цветов, или коричневых цветов. Могли, конечно, и синий цвет, но в основном темные цвета. Когда-то Валентин Машков писал, что какими цветами пользовался гагаузский народ. Там 3 цвета было. И для костюма, и, скорее всего, для ковра тоже 3 цвета. Оттенки цвета зелени, оттенки цвета земли и оттенка цвета неба. Și în zilele noastre, aproape fiecare femeie din Găgăuzia are acasă un covor, moștenit de la mama, bunica sau străbunica sa. Era o parte importantă din zestre pentru fiecare tânără care de curând trebuia să devină soție. Наши родители и бабушки тоже, они, чтобы ткать один ковер, смотря по размеру, нужно было изготовить 5-6 килограмм шерсти. Fiecare element țesut pe covor simboliza ocupația familiei. Crescătorii de animale îl ornamentau cu păsări sau bovine. Agricultorii împodobeau țesătura cu struguri, iar florile simbolizau dragostea. Costumul național este un alt element cheie a culturii și modului de viață a găgăuzilor, care se mândresc cu hainele naționale ce se deosebesc prin sobrietate, nuanțe întunecate, dar în același timp detalii sofisticate brodate cu mare maestrie. Он отличается строгостью, темными цветами и сочетание вот таких элементов, взятых с природы. Вот зеленого, голубого неба, синего, темные цвета, это цвета земли. Вот это вот все сочетает народ в своем национальном костюме. И хочется сказать, что очень ревностно охраняет, чтобы сохранился костюм. Наш гагаузский костюм не принял их яркость. Astăzi, costumul național găgăuz este purtat de către localnici la festivaluri sau alte evenimente culturale. Straile unui bărbat găgăuz sunt compuse dintr-o cămașă, pantalon de croială largă, centură roșie lată și o pălărie. Шляпа – это гордость мужчины. Тут же цветок также должен красить человека. Обязательно цветочек с левой стороны у мужчины, у женщины с правой стороны. Это тоже элемент наш. Дальше идет рубашка. Обязательно воротник стоящий. Тоже элементы здесь вот ручная работа. Costumul național al femeilor găgăuze constă dintr-o cămașă de pânză țesută manual, o rochie și o batistă de nuanțe întunecate. La sărbători, femeia poartă și o floare roșie sau roz, care este fixată în colțul batistei, puțin sub nivelul ochilor. Găgăuzii prima dată au fost menționați ca un grup etnic separat în cadrul unui recensământ desfășurat în România în perioada interbelică. Dar prima identificare științifică și prima descriere a găgăuzilor a avut loc în secolul al XIX-lea de către savanții ruși. Aceasta a fost o etapă importantă în dezvoltarea identității găgăuze. В 1930 году в Румынии проходила перепись населения, где впервые гагаузы проходят как этническая группа.
То есть до этого нигде не было в переписке указано, что они гагаузы, они были, как я говорю, как болгары, или по языку были как бы турки. Да? В 19 веке начинаются гагаузы обучаться. Они посещают сначала церковно-приходские школы, потом уже земские школы, то есть государственные. Гагаузы не восприняли в начале установления румынской власти. Даже в Сватул-Цери был орган, да, вы знаете, первый парламент Бессарабии его называют. В этом органе была болгаро-гагаузская фракция, она так и называлась. 27 марта 1918 года, когда было проголосовано за объединение Бессарабии с Румынией, и тогда со стороны болгаро-гагаузской фракции выступил Крести Месирков, в которой сказал, что мы воздерживаемся от голосования. Потом уже происходит адаптация к новым реалиям. По моему убеждению, именно в этот момент происходит вот эта кристаллизация и разделение искусственное гагаузов от болгар. Сюда приходит турецкий посол Абдулла Субхи Тынрёвер в 1931 году. И здесь именно начинается отправная точка сближения гагаузов с турками. Ambasadorul Turciei, Abdullah Subhi Tanrıver, a făcut tot posibilul ca atunci, în Basarabia, să fie invitați profesorii din Turcia, care în mare parte erau originari din Dobrogea și care au început să predea în școlile locale în limba turcă. Acest lucru a devenit posibil și datorită legislației de atunci din România, care prevedea posibilitatea organizării procesului de învățământ în limba minorităților etnice în localitățile unde acestea constituiau o majoritate. În această perioadă au fost deschise 28 de școli cu predare în limba turcă pentru găgăuzi. Un grup de găgăuzi au învățat în Turcia, au fost editate cărți despre găgăuzi. Pentru activitatea sa, ambasadorul Turciei a fost numit mitropolitul găgăuzilor. Tot atunci, mai mulți găgăuzi au început să plece la studii în Turcia, unde beneficiau de locuri la buget. Anul 1944 aduce o nouă schimbare pentru găgăuzi. Teritoriul Basarabiei a intrat în componența Uniunii Sovietice. Я считаю, что надо разделить советский период, если мы говорим для этой территории, на два этапа. Да? Это тяжелые 40-е послевоенные годы, это голод 46-47 года. То есть это как раз в 46-47 году пострадали более всего как раз южные поселения. Когда мы уже говорим о 50-х годах и дальше, да, уже происходит это их развитие. То есть они получают и свой алфавит, да, который был разработан на основе кириллицы. Din anul 1959, limba găgăuză era predată în școli, iar scriitorul și pedagogul Dionis Tănăsoglu este unul dintre cei care a contribuit la dezvoltarea limbii găgăuze. Человек, благодаря которому у гагаузов появилась своя письменность. Человек, благодаря которому впервые были открыты школы с гагаузским языком преподавания. Dionis Tănăsoglu a fost implicat în organizarea școlilor care predau în limba găgăuză și în dezvoltarea programelor culturale. O altă personalitate care a contribuit la dezvoltarea educației în limba găgăuză a fost scriitorul Nicolae Baboglu, originar din localitatea Copceac, care a tradus operele lui Mihai Eminescu, Ion Creangă, Alexandru Pușkin și alții. În paralel se dezvoltă cinematografia, teatrul, în satul Beșalma apare chiar și primul post de radio în limba găgăuză. Toate acestea au fost posibile datorită unor personalități remarcante, precum Dmitri Caracioban, scriitor, profesor, autor al primelor filme găgăuze, este și fondatorul primului muzeu al culturii găgăuze situat în localitatea Beșalma, dar și Maria Marunevici, cercetătoare, etnografă, activistă civică și politiciană găgăuză. Maria Marunevici a contribuit la crearea televiziunii găgăuze și a stat la baza fondării Centrului Științific de Cercetare al Găgăuziei, care îi poartă numele. Un rol aparte în dezvoltarea culturii și limbii găgăuze au avut intelectualii locali, fără activitatea cărora istoria contemporană a găgăuzilor pare a fi cu totul alta. Anul 1988, sudul Moldovei, orașul Comrat. Intelectualii găgăuzi se întrunesc la mese de discuții, unde dezbat teme pe subiecte istorice și culturale. Aceștia sunt preocupați de faptul că limba găgăuză a început treptat să dispară din viața cotidiană și nu se mai predă în școli. С 1959 года гагаузский язык стал изучаться в школе. Все предметы были переведены на родной. Затем
Проект был свернут, и гагаузский язык до 1987 года в школах в Молдавии не изучался. Atunci, în 1988, reprezentanți ai intelectualității găgăuze au creat mișcarea Gagauz Halkı, în traducere Poporul Găgăuz. До появления именно как политического движения, да, Гагауз Халкы, оно было изначально называлось под другим статусом – дискуссионный клуб по вопросам истории, этногенеза, культуры. То есть не предполагалось политикой заниматься, а именно обсуждать проблемы, связанные с гагаузской историей, культурой, языком. И действительно, поначалу было так. Но потом постепенно перерос в политическое русло. Этот клуб стал политическим движением, это партия, назовем его так. În data de 21 mai 1989, la primul congres al poporului găgăuz, a fost votată rezoluția grupului care a cerut crearea unei republici autonome în sudul Moldovei cu capitala la Comrat. Постановляющую часть вопроса. Образовать Гагаузскую советскую автономную советскую социалистическую республику в составе Молдавской ССР. Кто за то, прошу поднять мандат. Для гагаузов это движение в центре, им казалось, что это приведет к тому, что Кишинев ведет и идет к объединению с Румынией. И поэтому они, конечно же, на волне их национального движения, потому что у них тоже возникает свое национальное движение, да, за сохранение гагаузского языка, за развитие его, за популяризацию его. Гагаузы в этом видят гарантию сохранения, да, своей идентичности. La 19 august 1990, grupul condus de Stepan Topal a proclamat Găgăuzia ca republică autonomă din cadrul URSS. Guvernul de la Chișinău a calificat această decizie drept neconstituțională. În martie 1991, pe teritoriul Găgăuziei a fost organizat un referendum la care s-a votat în unanimitate pentru rămânerea în cadrul URSS. Între timp, pe 27 august, Moldova își obține independența. Pe acest fundal, disensiunile dintre Chișinău și Comrat cresc. După un proces lung de negocieri cu implicarea mai multor actori naționali și internaționali, precum liderul Turciei, cu mai multe compromisuri din ambele părți, Comratul acceptă revenirea comunității găgăuze cu statut special în câmpul constituțional al Republicii Moldova. Gagavuz kardeşlerim, uzun lafın kısası, sizi seviyoruz ve size güveniyoruz. Статус Гагаузии, который будет рассмотрен парламентом, открывает широкие возможности самоуправления в рамках свободной, независимой, целостной Молдовы. În data de 23 decembrie 1994, legislativul de la Chișinău a adoptat legea privind statutul juridic special al Găgăuziei, însemnând unitatea țării cu garantarea unor drepturi autonome de autogestiune. Признание гагаузского народа и признание автономии Гагаузии 23 декабря исполнено. Хочу отметить, что эта победа не только наше население Гагаузии, это победа прогрессивно мыслящего молдавского народа. Появление Гагаузии как таковой – это не только великое событие для гагаузов нашего региона, но это был и великий бонус для всей нашей республики Молдова. Ведь путем переговоров, парламентским путем, не кровопролитным, это было, скажем, исключение из правил, можно сказать, даже так, создание государства внутри страны, появилась автономия. Multe organizații europene de apărare a drepturilor omului, dar și istorici, consideră UTA Găgăuzia drept model de succes pentru rezolvarea conflictelor etnice. В первую очередь, я всегда, когда говорю о гагаузах людям, иностранцам, да, я им говорю, что, во-первых, это является самым показательным примером, когда на постсоветском пространстве мирно был решен конфликт. Особенность Республики Молдова как раз и является то, что вот эта мультиэтничность, и я даже бы сказал, это должно быть и такой визитной карточкой, но это ни в коем случае не ущемляет этительную нацию.
Adoptarea legii privind statutul special al Găgăuziei a fost un pas important în soluționarea tensiunilor și disputelor politice dintre Comrat și Chișinău. Statutul special a asigurat găgăuzilor recunoașterea și păstrarea identității culturale în cadrul statului Republica Moldova, oferind autonomiei competențe de autogestionare în anumite domenii. Potrivit legii, puterea legislativă în Găgăuzia este exercitată de adunarea populară, iar cea executivă de guvernatorul autonomiei numit Bașcan și comitetul executiv. A fost instituit drapelul și stema Găgăuziei, totodată legea a consacrat că limba găgăuză este oficială în regiune, pe lângă celelalte două limbi. Limba găgăuză sau Gagauz Dili aparține subgrupului Oguz a limbelor turcice. Pe glob locuiesc aproximativ 180.000 de vorbitori ai limbei găgăuze, cei mai mulți dintre ei fiind în autonomia găgăuză. Însăși, noțiunea de găgăuz, dar și denumirea limbei, nu erau cunoscute până la sfârșitul secolului XIX. Procesul a fost pornit de către savantul și cercetătorul rus Valentin Moșcov. În anii 1890, el a organizat mai multe expediții, a adunat materiale și a scris publicații unde este stipulat că este vorba despre găgăuzi și care vorbesc limba găgăuză. La începutul secolului 20 începe creația literară a găgăuzilor, iar primii pași i-a făcut Mihail Chachir, protoiereul care a tradus în limba găgăuză Evanghelia de la Matei, Evanghelia de la Marcu, a reeditat Molitvoslovul, dar și a scris istoria găgăuzilor din Basarabia, publicată în anul 1934 și care constituie prima lucrare scrisă și tipărită în limba găgăuză. Chachir a lansat primul ziar în limba găgăuză, iar în 1938 a creat Dicționarul Găgăuz Român. Pe 27 aprilie, ziua în care s-a născut Mihail Chachir, este sărbătorită în Găgăuzia Ziua Scrisului și a Limbei Materne. În anul 2010, Organizația Națiunilor Unite a declarat limba găgăuză ca fiind o limbă pe cale de dispariție. La 25 iulie 2003 se produce un alt pas important. UTA Găgăuzia a obținut garanții constituționale atunci când Parlamentul Republicii Moldova a aprobat cu 76 de voturi completarea legii supreme a țării. Astfel, potrivit articolului 111 din Constituție, Găgăuzia este o unitate teritorială autonomă cu un statut special care, fiind o formă de autodeterminare a găgăuzilor, este parte integrantă și inalienabilă a Republicii Moldova. Парламент принял основные положения этого закона как конституционные положения, что, на мой взгляд, явилось очень важным решением с точки зрения укрепления стабильности и безопасности на юге. Не только в автономии, но в целом в государстве. Legea organică ce reglementează statutul special al UTA Găgăuzia poate fi modificată cu votul a 3/5 de numărul deputaților aleși în Parlament, adică de cel puțin 61 de voturi după o consultare prealabilă cu adunarea populară. Iar în cazul schimbării statutului Republicii Moldova ca stat independent, Găgăuzia are dreptul la autodeterminare externă. În noiembrie 2013 a urmat un eveniment important pentru Republica Moldova. A fost parafat acordul de asociere cu Uniunea Europeană. Ca urmare, în autonomia găgăuză, în februarie 2014, au fost organizate 2 referendumuri privind vectorul extern al țării și dreptul la autodeterminare externă a autonomiei. Referendumurile nu au fost recunoscute de Chișinău, din motiv că cele 2 subiecte depășesc atribuțiile constituționale ale autonomiei. Acest context al relațiilor dintre autoritățile centrale și cele din autonomie au atras atenția internațională. Возможно, Кишинев и внешние партнеры решили объединить усилия, чтобы была создана институциональная платформа постоянного сотрудничества между парламентом Республики Молдова и Народным собранием Гагаузии, чтобы
создать превентивный механизм предотвращения возможных конфликтов. Parlamentul Republicii Moldova s-a adresat organizației CMI, Fundația pentru Pace Marti Ahtisaari, pentru oferirea serviciilor de mediere și expertiză pentru inițierea unui dialog constructiv între centru și autonomie. Astfel, în luna noiembrie 2015 a fost creat grupul de lucru parlamentar privind Găgăuzia. Acesta este format dintr-un număr egal de reprezentanți ai Parlamentului și Adunării Populare. In general, the organisation works on an informal basis, but we also have mandated work. An example of this is the work that we do with the Parliamentary Working Group on Gagauzia, which is to provide good office, which is mandated by the Speaker of the Parliament. This involves shuttle diplomacy, agenda setting, looking at priorities, things that are important both to the autonomy and to the Republic of Moldova. Pe tot parcursul procesului, membrii grupului de lucru au identificat soluții pentru îmbunătățirea mecanismelor existente și crearea unor proceduri noi pentru clarificarea competențelor autonomiei și prevenirea eventualelor neclarități dintre autoritățile centrale și UTA Găgăuzia. Grație expertizei și sau atragerii experților internaționali, activitatea acestui grup este una eficientă, este una permanentă și care pune în abordare anume acele subiecte importante pentru ambele părți. În perioada de activitate a grupului de lucru au fost obținute mai multe rezultate în domenii prioritare Găgăuziei, inclusiv în domeniul socioeconomic. Spre exemplu, în 2016, în cadrul ședinței guvernului care a avut loc în Găgăuzia, a fost adoptat planul de dezvoltare social-economică al autonomiei pentru anii 2016-2019. Adoptarea acestui plan a fost un rezultat direct al activității grupului de lucru, deoarece reflecta prioritățile Găgăuziei identificate în cadrul platformei de dialog dintre Chișinău și Comrat. Ulterior, pe baza acestui plan, au fost implementate o serie de proiecte care au avut un impact pozitiv asupra calității vieții cetățenilor din regiune, cum ar fi repararea drumurilor, îmbunătățirea condițiilor de studii în instituțiile preșcolare și așa mai departe. Astăzi, UTA Găgăuzia a devenit o adevărată atracție turistică. Tradițiile, bucatele, dar și sărbătorile naționale atrag vizitatorii. Hederlez este una dintre principalele sărbători de primăvară ale găgăuzelor și este marcată anual pe 6 mai, atunci când creștinii ortodoxi îl sărbătoresc pe Sfântul Gheorghe și simbolizează deșteptarea primăverii și începutul lucrului în câmp. De Hederlez, găgăuzii sacrifică unele animale. Carnea neapărat trebuie să fie pregătită cu bulgur, adică grâul prelucrat și măcinat. Его готовить надо или всем селом, или всей улицей, или собираются 2-3 семьи, готовят вместе, половину раздают бедным или соседям, а вторую половину выносят на общую трапезу. То есть это вот такая вот социализация. De Hederlez în UTA Găgăuzia se organizează festivaluri și evenimente culturale, precum renumitele curse de cai din Ceadărlunga, o adevărată atracție turistică. У гагаузов скачки проводятся несколько раз в год, но самые большие скачки – это на Хедерлез. O altă sărbătoare tradițională importantă în cultura găgăuză este Casâm. Se celebrează la 8 noiembrie, de ziua Sfântului Dmitri și marchează sfârșitul sezonului agricol, dar și începutul iernii. Însuși găgăuzii împart anul în două cicluri, de la Casâm la Hederlez, fiind iarna, iar de la Hederlez la Casâm, vara. Casâm – это день, когда заканчивается лето. Это наступление зимы. И сам термин «касым» с тюркского языка на русском языке означает «отделяет лето от зимы». Само слово «касым» – это рубеж.
Astăzi, cu ocazia sărbătorii Casâm, în autonomia găgăuză se sărbătorește și Ziua Vinului, Găgăuz Șarap Iortusu. Agricultorii din regiune se adună la Comrat, unde prezintă nu doar măestria sa în vinificație, dar și prepararea bucatelor tradiționale. De asemenea, în unele localități sunt organizate expozițiile de animale domestice, iar gospodarii se laudă cu rezultatele muncii. Găgăuzii atrag turiștii și datorită bucătăriei tradiționale. Hoş geldiniz, bine ați venit, welcome, добро пожаловать в Гагаузскую сufrасы. Гагаузскую сufrасы – это в широком смысле гагаузское гостеприимство. Это столик маленький, за которым собиралась вся семья. И когда гости приходили, всегда бабушка говорила: «Ха, буйр софрая, ха, винисла масса, ха, подходи». И каждого человека угощала. Чем угощала? Конечно, это настоящая гагаузская кухня, гагаузскими блюдами, которые наши бабушки готовили столетиями. Самые хорошие блюда, за которыми нам приезжают, конечно, это наша знаменитая каурма. Это ягненок молодой, который готовится на хидерлес, на Пасху. Без ягненка не обходится ни один стол. Этот ягненок также у нас всегда, на каждое воскресенье, на каждый праздник всегда ее готовят каурму. Ca urma, mâncarea tradițională găgăuză se prepară din carne de miel și se servește fierbinte sau rece, în primul caz fiind felul principal, iar în al doilea o gustare. Шабрец, да, который мы ставим в конце, чтобы не было его много. Ca urmare, ce cu brânză de casă era acel set de produse pe care păstorii le luau când plecau cu turmele de oi pe pășuni. În prezent, ca urma se servește în localurile din autonomia găgăuză. Un alt fel de mâncare este curban bulguru. Это у нас курбан булгуру из ягненка, мяса и печенки из внутренностей. В печке это тоже по особой технологии готовится очень долго. Но это бесподобное блюдо курбан булгуру. Его готовят, когда идет человек, делал раньше новоселье, когда на новый дом, за здоровье, за счастье этого дома, за людей, которые будут в этом доме. Brutăria ocupă un loc aparte în bucătărie. Ghiozleme și câvârma sunt cartea de vizită a găgăuzilor. Cabaclă, o coptură din dovleac, este desertul găgăuz servit în fiecare familie care a păstrat tradițiile bunicilor. Ну, конечно, без десертов, без сладкого никак не обойтись. Сегодня есть гиврек, щищик. Это хрустик такой вот, который подается, это готовится чисто на домашних яйцах. И там сладкое, мед и, может, только пудрой, которую мы любим. На то же самое наши из тыквы мы готовим очень красивые кабаклы. Мы фаршируем наши орехи, они всегда есть. И, конечно, сютляш. Сютляш – это специально готовится рис с молоком, с изюмом и в печке тоже. Это очень вкусное блюдо. Bucătăria găgăuză are unele asemănări cu cea turcească, însă și-a păstrat individualitatea de-a lungul anilor. Faima găgăuzilor în lume o duc nu doar tradițiile și bucatele, ci și dansul. Legendarul coregraf Constantin Ghermec, care a făcut cunoscut dansul popular găgăuz peste hotarele țării, spunea că dansul este oglinda caracterului acestei națiuni. Într-un interviu, Ghermec povestea despre maestria dansului găgăuz. Характер самого танца. Ведь народ тюркский, гагаузский. Здесь подчеркивается именно характер того народа, как плавные девочки идут. Это как лань. Вот они подчеркивают, это не играют, цветы собирают, фрукты. Это все оттуда, видите, наклонился, сорвал ветку. Это все подчеркивает. Руки, это Восток. Почему богатый фольклор, говорю? Потому что у нас основа тюркская, влияние балканское очень сильное и молдавское. Корпус. Раз, два, три, четыре. Идеально.
De la est la vest, găgăuzii au arătat lumii întregi bogata tapiserie a culturii lor, au ridicat în picioare nenumărate auditorii prin concertele, dansurile, dar și spectacolele artiștilor găgăuzi. Мы, допустим, Гагаузский театр представляем на международных театральных фестивалях не только наш народ, но представляем и Республику Молдова. Мы завоевали имя как театр, как профессиональный театр в большом тюркском театральном мире. În anul 2021, Teatrul din Ceadărlunga a obținut premiul mare la Gala Premiilor Unitem pentru spectacolul Mozgoroi, cel mai bun spectacol pentru copii, un alt element al culturii găgăuze care de altfel ajută la păstrarea și promovarea limbii. În prezent, trupa Teatrului din Ceadărlunga este formată din 12 actori, iar majoritatea spectacolelor se joacă în limba găgăuză. Găgăuzii locuiesc pe teritoriul Moldovei de mai bine de 2 secole. Împreună cu restul țării, ei au cunoscut perioade de renaștere națională, crize identitare și oportunități de dezvoltare a propriei culturi, care face Moldova mai bogată prin diversitate. Având uneori o opinie separată, prin dialog între autoritățile centrale și cele din autonomie, mereu a fost găsită o soluție pentru păstrarea rezilienței și fortificarea unității Republicii Moldova, care a fost și rămâne patria noastră comună. Astfel, autonomia găgăuză, prin diversitatea culturală și arta dialogului, a devenit un puternic avantaj al Republicii Moldova.